un sat medieval deasupra Taorminei și un bar care a ajuns legendă printr-un simbol vechi de mii de ani. Și dacă ești prea pudic, acest video nu e pentru tine. Suntem în Castel Mola, deasupra Taorminei, o terasă naturală spre mare și Etna. Iar astăzi vă arăt locurile interesante de aici și povestea din spatele barului Turisi. Castel Mola e genul acela de loc pe care îl ratezi dacă bifezi Sicilia pe repede înainte, vizitând doar Taormina, Isola Bela și gata. Dar dacă urci câteva serpentine mai sus, te trezești într-un sat care pare pus intenționat aici, ca un balcon peste Marea Ioniană. Numele Castel Mola vine de la forma stâncii pe care e așezat satul, iar ruinele castelului din Mola îți amintesc că aici nu era doar un sat drăguț, ci un punct defensiv important, căci priveliștea de acolo e genul de 360 de grade care te face să înțelegi de ce fortificațiile se puneau pe vârfuri. Vezi coasta, vezi drumurile și vezi tot. Partea faină este contrastul. Astăzi pare un loc calm cu cafenele, ceramică, turism, dar sub liniștea aceasta este o istorie legată de frontieră, de control, de supraviețuire. Din Taormina, după un drum șerpuit de vreo 5 km, cu mașina, cu taxiul sau cu un autobuz local, ajungi aici sus. Și în curând ajungi în zona piețelor și simți că satul e construit pentru pauze. Mici puncte de belvedere unde lumea se oprește, respiră și scoate telefonul să imortalizeze imaginile. Unul dintre cele mai cunoscute locuri de aici e Belvedere sau Piața Sant'Antonio, cu mozaicul acesta geometric sub picioare și panorama care îți taie pur și simplu respirația. I borghi più belli d'Italia. Ce fascinează aici sunt detaliile. Piatra, florile, o ușă veche, o plăcuță, o terasă. Castel Mola nu este despre obiective, este despre atmosferă. Și fix atmosfera asta face ca următoarea oprire să fie și mai neașteptată. Imaginează-ți că te plimbi printr-un sat care pare cu minte, aproape ca o carte poștală, și la un colț intri într-un loc unde decorul e un mix de artizanat sicilian și un simbol repetat peste tot, un singur mesaj: viață, fertilitate, noroc. Unii râd, alții se înroșesc, dar nimeni nu rămâne indiferent. Și ăsta este motivul pentru care Bar Turisi nu este doar un bar ciudat, ci un studiu de cultură locală și marketing genial. Barul a fost deschis în 1947, imediat după război, de Salvatore Turisi și a rămas o afacere de familie, dusă mai departe din generație în generație. La început, locul acesta era mai degrabă un fel de prăvălie, bar, după vremurile grele ale războiului, cu lucruri simple, băuturi și produse locale. Și totuși, cum ajunge de la un bar de sat la cel mai neconvențional decor din Sicilia, aici începe partea care îmi place mai mult. Tema e făcută ca să fie indecentă.
În lumea greco-romană, simbolurile falice apăreau ca semne de fertilitate, noroc și abundență, uneori chiar ca protecție, ca un talisman împotriva ghinionului și a invidiei. Tocmai de aceea, intrarea în bar turistii devine un mic test social. Unii văd doar gluma, alții doar îndrăzneala. Dar dacă stai o clipă și te uiți cu ochi de sicilian adevărat, începi să citești asta ca pe un amestec de mit, superstiție și umor local. E adevărat că locul acesta a stârnit reacții încă de la început. Există chiar povești despre oameni din comunitate care n-au fost deloc încântați la început. Și totuși exact asta s-a întâmplat. În timp, ceva discutabil a devenit un reper și a scos Castelmola din anonimat. E un loc pe care să-l ții minte, un loc pe care să-l povestești. Acum, evident, pe social media. Iar de aici, de la etaj, din balcon, ți se deschide o priveliște deosebită și se zice că este și cel mai frumos apus de Sicilia. Ajunși aici, era păcat să nu încercăm ceva local, așa că mergem pe pizza după rețeta casei și canoli siciliani. Am văzut modelul ăsta și la noi. Serios? Nu s-a prins nimeni, ia? Iar Castelmola, cu aerul său de sat medieval liniștit, îl face și mai puternic, pentru că nu te aștepți ca tocmai aici, între piatră veche, belvedere și clopote de biserică, să existe un spațiu care îți amintește de Sicilia, care are două fețe, una poștală și cea plină de simboluri vechi, directe, fără rușine. Și apropo de lipsa de rușine, Bar Turistii are o mândrie foarte siciliană, aceea de a-ți pune în pahar ceva local, nu doar experiență. Un exemplu celebru este vinul de migdale, o specialitate a casei. Și în mod ironic, pleci de acolo cu două lucruri, o poveste pe care o spui râzând și senzația că ai atins o bucățică dintr-un strat cultural foarte vechi. Și fix asta mi se pare genial la Castelmola. Îți dă liniște, panoramă, istorie și apoi te aruncă într-un mix cultural pe care să nu-l uiți. Bar Turistii nu este despre vulgaritate, ci despre un simbol vechi mediteranean transformat într-o poveste modernă, iar satul acesta e decorul perfect pentru acest contrast. Dacă ți-a plăcut acest clip și ai vrea să descoperi și alte locuri frumoase, dar cu un secret, lasă-ne un like și un comentariu și hai în următoarea destinație să descoperim împreună peisaje și arome și secretele din spatele lor. Mersi!